deschiderea lucrării ședinței de astăzi. Pentru început, dacă aveți obiectul la procesul verbal la ședința anterioară, la ședința extraordinară. De îndată. Dacă nu sunt... Cine este pentru? Se abține cineva? Împotrivă? Da. Rugăm pe domnul primar să citească ordinea de zi la ședința de astăzi. Se convocă în ședință ordinară pentru data 30.11.2021. Ședința ordinară care va avea loc în sala de ședințe începând cu ora 9, având următoare ordine de zi. Proiect de hotărâre privind aprobarea rectificării bugetului local al Comunei Bacău, județul Bacău pentru anul 2021. Proiect de hotărâre privind aprobarea impozitelor și taxelor locale, a taxelor speciale și altor taxe plare pentru anul 2022. Proiect de hotărâre privind aprobarea cuantumului taxei speciale de utilizare pentru anul 2022. Proiect de hotărâre privind aprobarea plății contribuției aferente anului 2021 pentru Ad Balcani către Societatea Națională de Cruce Roșie din România. Proiect de hotărâre privind organizarea de sărbătoare sărbători de iarnă în Comuna Balcani, județul Bacău, în anul 2021. Proiect de hotărâre privind aprobarea modificării hotărârii continuare 36/28 privind aprobarea indicatorii socioeconomice pentru obiectivul monetare, drum local, strada Mircica, strada frumoasă a Comunei Balcani. Proiect de hotărâre privind stabilirea mandatului reprezentat legal la oa urmă data pentru ședința adunării generale a acționarilor a SFC Compania Regională de Apă Bacău din șoasa 12-2021. Și după ce ați primit materialele, am mai venit de la școală un proiect de hotărâri cu microbuzul. Da, nu, privind modificarea hotărârii 27 din 21.04.2021 pentru aprobarea numărului și a cuantumului burselor elevilor din învățământul preuniversitar de stat, domiciliat în Comuna Balcan, pentru anul școlar 2020-2021. Este vorba de o mică schimbare aici, avem un referat de specialitate de pe compartiment. Acum, dacă sunteți de acord pentru suplimentare și cu acest proiect și la momentul respectiv, o să vă spun și despre ce este vorba. Da. Supunem la vot spre aprobare, vă dați de cine este pentru? 2021, nu 2020? 2022, da. Da. Se abține cineva? Nu, împotrivă? Proiectul privind aprobarea rectificării bugetului local al Comunei Balcani, județul Bacău. Bani care au mai rămas prin alte părți sau suplimentat unii au fost nevoie. La drumuri, la învățământ, cănine. Da, vrea cineva să intervină la acest punct? Cine este pentru? Toată lumea. Dar ține cineva? Potrivă? Deci la punctul numărul 2 a ordinii de zi. Colegiul pe reprezint aprobarea impozitelor și taxe locale, a taxelor speciale ca o taxe locale pentru anul 2022. Taxele au rămas aceleași, numai și din plastică au fost aplicat. La baruri am scăzut taxa pentru baruri, fiindcă deja sunt puterii s-au stat mai mult închise. La fel, taxa pentru închiriere la anunț de la 10 am lăsat-o la 5 milioane și așa sunt puțin în urmă. Trebuie să fie gratis. Da. La gratis, cam atât. Și să... Așa mai au taxe pentru buldo, excavator și tractor. Rămas, parcă 800 sau 1 milion. Încât sunt cereri care vin și taxează, adică au nevoie de utilaje, se închirieză. Da. Până acum nici n-am avut voie că era în garanție, în
garanții, dar Buldo. Sunt discuții. Dacă nu, să nu puneți pe aprobare. Cine este pentru? Se abține cineva? Împotrivă? Deci la următorul punct. Prioritării privind aprobarea contului taxei speciale de salubrizare pentru anul 2022 la nivelul Comunei Balcani. Taxa la prin salubrizare, aceeași preț, nu mai nu particip la acest. E domnul Rață, nu particip. Chiar dacă fizic. Dacă vrea cineva să intervină, domnul Gânga. Da. Eu am văzut aici planul anual de evoluție a tarifelor și a taxelor făcute de când s-au înființat, era domnul Benea președinte și era pus pe tabel anual. Venind, ajungând în anul 2021, taxa era de 4,48 persoane. Așa a fost stabilită în ADI, în asociația asta. Acum, revenind la tabelul care se aprobă în Consiliul Local, s-a ajuns la această taxă în 2021 de 7,95. Aș vrea să-mi spună careva de ce diferența asta dintre 4,48 și 7,95? Ce reprezintă diferența asta? Că totuși ne s-a băgat aici un tabel care îi făcut de ADIS până în 2032. Ce reprezintă diferența din 4,48 pe 2021 și 7,95? Îi cumva sortarea la deșeurile menajere? S-a aprobat la ADIS? Nu. La ADIS s-a aprobat, da. 2014, da. Din 2014 sau ce un tabel, nu? Da, e tabelul care e băgat conform anual creșterea de fiecare, de exemplu, cu 50 de bani pe an. Ajungând în anul 2021, e 4,48 de persoană. Modificările tot din cadrul lor s-au făcut. No, dar nu e modificat. Ce avem de la ei. Dar nu îi scrie că e modificat. Eu am tabelul dat de dumneavoastră aici, da? E destul de clar. 4,48, da? Bun, și referatul de specialitate s-a explicat? Și atunci venim la tabelul care îl aprobăm noi în Consiliul Local. Aici știți ce o să fie? Păi n-am cerut noi. Noi avem tabelul. Vi l-am pus 4,48. Consiliul Local a votat la 7,9. Eu la asta vreau să zic. De ce nu? Dacă totuși depinde de ei, să pune ei taxa de 7,9. Nu Consiliul Local. Dar noi n-am făcut noi Consiliul Local, deci tot ce este acolo este venit de la ei. Îi cumva, eu întreb iar de nou, îi cumva diferența de selectare, de colectare selectivă? Da, păi atunci dacă e diferența asta, de ce să nu dăm și noi de acum gunoiul selectiv? Am văzut... Deci nu dăm selectiv care vor să dea, dar dacă noi vezi că o să ca toate cu beni, Am văzut la mărginieni, lăsăm containerele astea. Am văzut la mărginieni și nu-i firma Romprest, îi altă firmă la ei, Soma. Le-o dat la fiecare pubele selective. Și iasă, de exemplu, marța iasă cu sticla. Cu sticla. Ei, la noi nu se poate da. Și cine le-o dat? Chiar Soma le-o dat. Nu primăriile. Soma, firma Soma le-o dat la fiecare pubele ca să pună gunoiul selectiv. Și în urma lor mediul reprezentant, chiar am văzut, am stat, m-am uitat, era poliția locală și cine nu dădea selectiv în data de, îl trecea pe notiță. Nu putem face și noi în viitor? Dar dacă tot fi taxa la ea. Oricum e mai mică ca la noi. Nu e mai mică, la toate comunile au aceeași taxă. Dar nu aparțin de ADIS. Nu contează, nu e și Soma și plaja, dar sunt aceeași taxă. Nu, la oraș e mai mare. Ei, nu contează, să fie tot atâta, dar s-ar putea face ceva selectiv. Da. Nu, atât am avut de spus. Ne vrea cineva să intervin? Acum spun la voi. Cine este pentru? Să abține cineva? Una, două, tine. Împotriva? Nu. Și eu mă abțin. Trei activă. De ce la următorul? Neparticipare. Domnul Gas, specificați acolo că nu participă la acest punct.
Proiect de hotărâre privind aprobarea plății contribuției aferente anului 2021 pentru act Comuna Balcan către societatea pentru a pe Cruce Roșie din România, Piaia Balcan. Da. Aceeași taxă care avem în fiecare an. 2000 de lei. De la. Da. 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 Sunt discuții la acest punct? Vrea cineva să intervin? Dacă nu spune la voi, cine este pentru? Să abține cineva? Fără de trecem la punctul următor. Proiectul privind organizarea și desfășurarea sărbătorii de iarnă în Comuna Balcan, de Subatul. Am pus suma de 50.000, ca și anul trecut, nici anul trecut nu s-au folosit plăți. Dacă ne dă voie să mai facem ceva la cămin, dacă nu, dulciuri oricum le cumpărăm pentru pachete pentru elevi, le dăm la dirigenți, le distribui. Vrea cineva să intervină? Da, eu. Doamna, doar fără mine. Știu că s-a mai propus, dar pachetele au rămas la fel. Voiam să vă rog să schimbați un pic conținutul pachetelor. Sunt multe produse, dar nu de calitate. E adevărat, copiii se bucură, punga e, sacoșa e mare. Puneți mai puțin, dar puneți niște dulciuri de calitate, să se bucure cu adevărat copiii aceștia. Se bucură. Decât două ciocolate Laura, care chiar nu au nicio... Puneți o ciocolată bună sau nu știu, schimbați cumva, că e în același an, aceleași lucruri, dar nu ieftine. Nu știu cât ar costa un pachet de sal, dar ieftine, multe și ieftine. Puneți puțin, dar puneți de calitate, părerea mea. Că suma vă permite, e totuși 50.000 de lei. Mai. Atât. Domnul Barna. Se va ține aici de și obiceiuri? Da, pe de voi, nu. Nu știu, eu mă pregătesc cu copii, dar o să vedem dacă e voi. Domnul Barna, dacă. Da. Văd că vă potigniți la suma asta de 500 de milioane vechi. Pentru sărbători, în condițiile în care la toate știrile, radio, TV, am auzit că lumea renunță la a cheltui bani în zilele acestea pentru așa ceva. Mă rog, inițiativa e bună. Mie suma mi se pare astronomică, ceea ce v-am spus în ultimii 5 ani mereu. Plus că aveți o greșeală aici. În propunerea proiectului de hotărâre scrie 50.000. În referatul de aprobare ați scris 55.000 și în raport 45.000. Păi, care e suma? 50.000. Și restul? Prin hotărâre. E clar că a greșit din contabil, dacă nu o fi putea. Asta e eroare la calculator. Păi 50.000. Deci e 50.000. Da. Da, că nu mai știi ce e aici. În fiecare an au mai rămas bani. Și plus că, precum bine știți, singurul an în care doamna contabilă a greșit, fără să vă ceară aprobarea, și mi-a dat hârtiile justificative prin care am aflat și noi cum să cheltuiesc acești bani, exact ce a zis doamna consilier, pentru copii, masa dumneavoastră de manipulare, în condițiile acestea, s-au cheltuit nu mai mult de 9.000 de lei. Restul, știți prea bine pentru ce sunt, numai că am pus pentru Facebook, am văzut toată lumea pentru ce sunt folosiți. Pentru sărbătorile de iarnă. Ca știu. S-au cheltuit și la biserici, am dat la colegi, dar au fost... Păi s-au văzut, m-a sunat lumea și mi-a spus că n-a primit nicio sumă, era trecută pe tabel. Ar trebui să mai tăiați din suma asta, că totuși e cam mare. Deci banii care rămân de la sărbători, rămân pe la, pentru un an, în altă parte. Da. Nu prea au rămas. Mai vrea cineva să intervină? Domnul Gânga. Da, eu vreau să spun că anual am văzut că pachetele deja erau mult mai bune. Acum un an eu am zis că și am auzit discuții din, nu că
Deci au fost mulțumiți. La ce vreau să ajung? Câte pachete ați luat acum un an? 700 sau câte? 700. Eu propun, conform inflației, să ridicați prețul la pachete cu 20 sau chiar 25%, pentru că dacă ați luat acum un an în 25 lei, anul ăsta o să luați cu 25 lei. Nu. Deci nu o să mai luați același produs cu suma de acum un an. Noi îl luăm de la Metro, știu că vedem prețul. Păi de la Metro și sunt foarte, foarte bune și sunt mult mai ieftini la Metro și în alte părți, da. Acolo așa e. Și de asta am zis, dacă acum un an ați luat, de exemplu, de 20 de lei de pachet și nu știu, dar cred că s-o și depășit 20 de lei acum un an, da? Mai bine. Da. Deci odată s-o dat de 140 de milioane. Acum vă rog să luați de 25% mai mult, să ajungeți la 30 de lei la un pachet pentru un copil. Că iese de unii, 7-3, e 21. Și 35, nu te deranjează. Dar e pentru copii, nu e pentru altceva. Nu copiii se bucură. Deci bucuria copiilor, cine mai rămas? Câțiva copii? La schit e o clasă. Hai să măcar pe ei se face fericit. 500 și ceva, toată comandă. 560 face. Da, cam așa. Dar și cât? 700, tot mai dați și la bătrâni dintre alea 700, că este de unul. Atât am avut. Ați văzut dumneavoastră, mă scuzați, ați văzut dumneavoastră pachetele? Da, am văzut, câte am auzit, am văzut și pachetele, dar eu am auzit copiii că au fost mulțumiți. Copiii sunt mulțumiți, dar i-am întrebat părinții dacă s-au bucurat că au mâncat. Am întrebat și părinții, să știu. Da. Deci au fost, nu, au fost mulțumiți. Dar am cumpăr 4 ciocolăți de alea mai mari, dar am încercat într-un an, vă aduci țară, nu erați consilier, parcă în 2017, când tot așa au fost o discuție. Când te duci cu o ciocolată mai scumpă decât două mai ieftine, e mai mulțumit copilul decât, cu două decât cu una mai scumpă. Da, eu nu cu părdere, nicio problemă, ne uităm la prețul. Dar ciocolata la ora mi se pare o ciocolată bună, nu cred că e atât de... E e africana. Da. Dacă mai vrea cineva să intervine. Eventual, nu mai puneți cifre. La ora da, nu mai pune. Da, supune la vot. Cine este pentru? Tu mă decizi. Da. Să abține cineva? Trei abține. Împotrivă? Da, trecem la... Împotriva ciocolatei Laura. Dar Laura e bună totuși. Dar eu Laura, da, dar ciocolata ciocolata. Da. Mai ce glumă bună. Proiectul de privind aprobarea modificării hotărârii Consiliului Local nr. 36 privind aprobarea indicatorilor tehnice economici pentru obiectivul modernizare drum local strada Milicica, sat Masa până Balcani. Vorba de strada șanțul ăla prin Milicica a fost proiectat 80 pe 1,50 m și era prea mic, a făcut în chema comisiei, a făcut dispoziții de șantier ca să a făcut de 1,50 m pe 1,80 m. Și diferența de vreo 200 de milioane parcă era la diferența la lucrare față de primul proiect. Da. La cineva să intervin? Da, e o lucrare chiar frumoasă acolo, să știți. Adică când e de bine, e de bine. Am auzit reacții că e foarte frumos lucrat acolo. Este tot. Da. Eficient. Și la noi e și bine. Greșită, da. Da, dacă nu mai vrea nimic, și până la vot, cine este pentru? Da? S-a abținut cineva? Până în față ca să vă adică. Proiectul de revizie stabilirea mandatului reprezentatul legal Alar Barcan pentru a ședința adunării generale acționarilor CC Compania Regională de Apă Bacău în 6-12-2021. În 6-12, da? Da, atunci va fi ședința. În fiecare lună trebuie stabilit în hotărârea Consiliului Local mandata. Dacă sunt dispuși. Dacă sunt dispuși, pe aceea să intervin. Domnul Gânda, exact cum am vorbit o ședință, două în urmă.
mandatarul nu l-am văzut odată să vină zon sam, am avut ședință data de 7 sau când a fost, am vorbit următoare. Mai votăm și nu știm nimic. Deci măcar atâta, măi, mai stăm 10 ani până când începe lucrarea. În februarie, anul care vine, scoate la licitație lucrarea, suntem 3 comuni prinse pentru apă și canalizare, Balcani, Fărjoș și Berești. Și în februarie scoate la licitație lucrarea. Așa da, parcă sună altfel. Hai să votăm. Hai să votăm. Deci la ultima ședință, s-am întrebat și o ședință. Când, în februarie scoate la licitație. Parcă sună altfel, nu? A mai vrea cineva să intervină? Februarie anul? Anul care vine. Așa, 2020. Dacă nu s-a mai întâmplat ceva, se schimbă multe până atunci. Da. Supunem la vot. Cine este pentru? Așa, da. Da? Dar ține cineva? Nici o asemenea. Mai este un proiect. Mai este un proiect de hotărâre. Cu bursă. Mai este un proiect care dumneavoastră l-ați aprobat la suplimentare. Vă citesc imediat pe referatul compartimentului de specialitate. Să știți, este vorba despre bursele care nu s-au dat anul trecut. Da, bursele care nu s-au dat anul trecut, zice așa, deci conducerea școlii gimnaziale numărul 1 Balcani a prezentat un referat prin care solicită modificarea parcelei 27 de pe 2021 pentru aprobarea numărului și a cuantumului burselor elevilor din învățământul preuniversitar de stat, domiciliat în Comuna Balcani, pentru anul școlar 2020-2021, motivat de faptul că în anul școlar 2020-2021 nu au putut fi acordate bursele sociale deoarece nu au fost suplinite condițiile legale. Există cazuri de elevi, peste numărul aprobat prin hotărârea respectivă, care împlinesc condițiile pentru acordarea de burse, de merit și de studiu. Există credite aprobate pentru acordarea burselor ce nu au putut fi utilizate și care se vor pierde la finele anului. Astfel, suma de 52.000 de lei neutilizată se propune a fi folosită după cum urmează: acordarea a 93 de burse de merit și a 7 burse de studiu pentru anul școlar 2020-2021, acordarea a 27 de burse sociale pentru perioada septembrie-noiembrie din anul școlar 2021-2022. Cam asta este. Deci din cauza aceasta trebuie modificată hotărârea pe care noi am aprobat-o tot anul acesta referitor la burse. Da. Cine este pentru? Supunem la vot. Cine este pentru? Se abține cineva? Mă trebuie tot acolo. Da. Da. Toată lumea pentru. Proiectul de hotărâre. Trecem la diverse. Cine să-mi scrie la cuvânt? Domnul Gânda. La... M-aș opri la lumina electrică. Mereu sunt probleme la schimb frumoasă cu lumina electrică, datorită pomilor. Aseară era un scurt la ghilionul. Deci noi nu avem nici la ora actuală. Am chiar la magazin la 2, nu am curent. Deci au făcut un scurt acolo. Seara când a venit iluminatul public, deja a început a ieși foc. Adică în 2017, când s-a angajat electricianul, s-a înființat postul, l-am angajat să aibă prioritate primul lucru întreținerea la iluminat. Deci, hai să-l luăm, să-l punem și la curățit în zona aceea acolo și să vedem ce-i de făcut, ce-i cu scurtul, că e 24 de ore când nu-i curent acolo. Deci, astăzi, deja e de ieri, de la ora 3 nu mai este. Am scris cu Celecțianu, Felicitatea. Mi-ai zis, am primit Celecțianu. Am zis că e de la eu. E pentru eu. Nu, și iluminatul. E pentru eu. E izolat. Da, e la Ion, dar întreținerea curățată pomilor e a noastră. De asta aici am zis eu. Și acolo sunt niște pomi care cred că o atins acolo. Că se întâmplă iar, numai zona aceea. Nu a venit proiectul. Nu mai cunosc eu nici. Nu, o parte de ea, o parte nu. Acum. Mai vrea cineva să intervină? Domnul Rasă. Într-adevăr, am văzut că v-ați apucat de frișat și este foarte bine. Dar o propunere. Chiar cum intrați în rețean la Amicu, este un mal pe stânga, la șanțul ăla de scurgere de pe pârâul Rotării, așa îi zicem noi. N-ar fi rău să luați un tractor, două de pământ de acolo, ca să fie vizibilitatea. Și eu spun că în două ori ați terminat acolo. E simplu. Chiar la Amicu cum intrați. E simplu, e stânga.
și dacă puneți pe cineva în spate la terenul de sport de la Rățeni, frumos, fain, dar parcă acolo o luat lumea pământul de acolo, dar o rămas așa. Poate puneți un pic buldo să niveleze chestii de jumătate de oră și e ușor. Da. Mulțumesc. Dacă mai vrea cineva să intervine. Legătură, domnul Ioan, cu staționarea autovehiculor pe drumul la dispensa. Da. Acolo ar trebui poliția comunitară să stea dimineața, dimineața două, trei ori și nu mai parcheze nimeni să staționeze acolo. Este indicator, dar nu, nimeni nu... Am vorbit cu poliția rutieră. Au fost și domnului când vin... Eu am fost atent și sunt 80% la aceeași mașini în fiecare dimineață. Sunt curbe circulația, acolo trebuie să stea să... Vei, dacă nu am metru, care nu... Și acolo parcarea ce seara stau stinere, nu le face nimic, nu-i treabă de sănătate. Urlă de zice să tai acolo în parcuri, inclusiv în trei bănci alea de lângă mine. O să vă filmez doar sunet, ca să vedeți cam ce se aude din minunăția de parc. Dar n-ați ieșit un pic să vedeți... Să mă iau eu de copiii oamenilor? Nu intră în atribuțiile mele. Avem poliție comunitară, dacă ar putea să intervină. Măcar să știți, măcar. Vedeți și mele și vorbim noi direct de poliție. Este acolo poliție locală. Pe urmă o să ziceți că a venit Barna și a făcut plângere. Nu spunem noi, nu suntem spune. Dar nu se trimit poliția locală noaptea pe drum, dar... Am văzut că trece poliția, dar nu se oprește să-i întrebe de sănătate. Se adună peste tot, nu numai la acum. După de parcurile astea. Până ora 10 nici n-ai ce să-mi spui, că lege, după 10, dacă faci scata. Două dimineața tot prin parcul. Două, trei dimineața? Urlă. Să plâng vecinii din zona parcului, când nu pot dormi noaptea. Stau în parc acolo până la două dimineața. Și apoi... Da, trimit poliția. Vorbesc cu poliția, să treacă. Dacă mai vrea cineva să intervină. Da. Dacă nu, declarăm ședința închisă. Nu se face parte.